voi arăta această aplicație de lângă Lucky Patcher, o aplicație pentru hack. Lucky Patcher nu e cea mai aplicoasă, dar în fine. O să vă arăt prima oară de pe ce se ia această aplicație Aptoide. Pentru că dacă ai Aptoide îți poți lua și Lucky Patcher. Am văzut la un prieten că și-a luat și el. De fapt, dacă și-a luat și el, mi-am luat și eu și am vrut să arăt cum s-ar putea lua. Scrieți, pentru cei care nu știu, că unii știu, ăsta așa trapez, scrieți Aptoide, neapărat Dowland. Pentru cei care vor neapărat să scrie Dowland, fie install Free Now. Și aici ați vedea... Nu. Da, și de aici veți da aici. Eu o să o șterg pentru că da. De fapt, ca să vă pot arăta și vouă, o să-mi șterg eu Aptoidele. Pentru că mă întreb, poate unii nu știu. Și mă gândesc că, da. Doamne. Mai am o aplicație. O să vă arăt în episodul viitor. Nu acum. Acum nu vreau să arăt aplicația. Este o Mobogenie. Dacă nu știți ce e Mobogenie, o să vă arăt în episodul următor. Este tot o aplicație de Aptoide. Într-un fel ar fi mai... Pentru cei care n-au văzut ce am scris. Aptoide. Aptoide. Puteți să puneți stop la videoclipul și să vă uitați. Pentru cei care nu... Putem da install Free Now. Ni se încarcă. Nu am prea mult net. Dar bine. Nu și nu. Nu. Install Free Now din nou. Dați OK. Nu o să vă șteargă niciun fișier. Stați liniștiți. Fac într-un fel ca pe proștii. Nu vă face nimic. Acum o să aveți aici. Dați pe ea. Pe una din ele. Una. Că doar așa și aici dați în continuare. Este cu net. Mie mi arată așa că nu mai am spațiu pentru că mi-am luat eu pe parcurs mai multe jocuri. Dar în fine, după ce ați făcut chestia asta, o să vă dea același lucru pentru că mi-am instalat toate căcaturile ever. Și o să vreau să le deinstalez. Și după ce ați dat așa, vi s-a instalat Aptoide. Puteți intra pe el și să vă downloadați diferite jocuri. N-a fost acesta jocul. Videoclipul. Am vrut să vă arăt un joc, dar am văzut când am început să filmez. Nu mai mi-a mers. Nu mi-a mers deloc. O să mai încercăm o dată. Sper. De fapt nu. O să încercăm data viitoare. Mie mi s-a instalat fișierul ăsta. Totuși, pentru că cei care nu știu, o să-mi dezinstalez eu un rahar. Ca să nu zică cineva că de ce nu mi-a iertat sau ceva de genul. Nu. O să-mi dezinstalez. Doamne, să-mi dezinstalez. De la aici când mi s-a actualizat. Și nu vă arată prost aici că eu studiez și ceva. Nu e chiar deloc la nu. E chiar mai mult decât vă arată. 38 de asta, niciodată 100 sunt fiecare. 100. Și de-aia trebuie să le deinstalez, că dacă le deinstalez ăștia adică nu trebuie să faceți neapărat ca mine, dar în fine, ca să arăt celor care nu știu despre cum se face chestia asta, adică de intra pe Aptoide.
acum. Și acum l-ați văzut înainte cum v-am arătat. Să scrieți, uploadez, după cum se aude așa scrieți. Nu dați aici la uploadez. Nu, dați la install frame now. Sau nu dați acolo, că acolo nu o să vede nimic. Când o să nu merge. Pentru cei care au iPhone, nu contează de care 4, 5, 6, 7. Nu merge. Pentru că decât pe telefonul Android. Atât. Cele Android, pe celelalte nu. Nu merge. Am încercat, dar nu există Google. Degeaba vă instalați Google, pentru că puteți să vă instalați Google, dar nu merge. Apăsați din nou aici după cum v-am arătat. Și că nu interesează pe nimeni. Și gata. Acum așteptați să vi se încarce. Sus. Gata. Am dat pe ea. Am dat pe ea. Acum instalez aprire. La fel mi-a dat. Pentru că am prea multe de făcut. Am făcut foarte mult. De fapt, Doamne, am cumpărat foarte mult. Foarte multe chestii. De pe diferite chestii. Instalații și așa că trebuie să la bucătărie pentru cei care au zgomote ciudate. În fine, pentru cei care nu o să știe, acum nu pot să în filmare să deinstalez pentru că vă arată prost acolo. O să vă spun să dați like, share, subscribe, comment, să vă abonați. V-aș ruga din tot sufletul pentru cei măcar să fac și 100 de abonați. N-am nici măcar un singur abonat. Aș vrea măcar, dacă acum vreau măcar să fac 10. Unul aș vrea să am un abonat și da, acum vreau să am un abonat. Pe viitor, cu ajutorul vostru, o să facem diferite videoclipuri cu diferite chestii. O să facem de toate pentru cei care nu știu ce se aude așa. Fac eu din gușe. În fine. După ce cum ați auzit, să dați un like, share, subscribe, comment. Și ne revedem data viitoare la un nou videoclip. Pa, pa! Și n-am închis. N-am închis pentru că trebuia să vă spun ceva înainte să închid. Trebuie să vă spun că dacă pentru cei care nu știu, o să fac un unboxing, o să mai fac încă unul pentru asta, ca să vă spun acum că nu v-am spus. Și acum dau follow la veche. Merge. Please, please. Așa. O să mai fac încă un unboxing data viitoare. Și acum chiar o să vă las. Pa, pa. Bum.